Doamnă Moise, conform ultimelor statistici Eurostat, PIB-ul pe locuitor românesc depășește cel grecesc și cel croat, apropiindu-se la cel din Ungaria, Portugalia și Spania. Care sunt explicațiile pentru această creștere bruscă a PIB-ului românesc și în ce măsură acest PIB mare e resimțit de toată populația, având în vedere faptul că România e dintre țările cu cele mai mici venituri bugetare ca procent din PIB în Uniunea Europeană și este inegalitate între diferitele regiuni ale țării? Da, foarte interesantă întrebare. Uh, și mă gândesc acum că una dintre explicațiile acestei creșteri a produsului intern brut al României este finanțarea europeană. Vedeți, România, de la intrarea sa în Uniunea Europeană, o istorie de 16 ani, a absorbit 80 de miliarde de euro și a contribuit cu 26 de miliarde de euro. Și asta a însemnat un plus de 53 de miliarde de euro, care sunt bani care au intrat în România. Și lucrul ăsta s-a văzut în PIB-ul României. De exemplu, în anul 2000, PIB-ul României era undeva la 37 de miliarde de dolari. Acum, nu aveam atunci comparația cu euro. Acum, PIB-ul României este categoric mult mai mare. Și acest salt, pentru că într-adevăr discutăm despre un salt, a fost posibil datorită banilor europeni, datorită modificărilor care s-au făcut în maniera în care economia era reglementată sau dereglementată anumite domenii, sau reglementată altele, s-a deschis o piață pentru produsele românești și nu trebuie să uităm și impactul extrem de important al investițiilor străine directe, pentru că din pricina inflației foarte mari pe care România a cunoscut-o imediat după ce a ieșit din comunism, în postcomunism, ca să spun așa, creditarea a fost, mai ales pentru companiile mici și mijlocii, a fost aproape interzisă. Și ca atare acestea nu s-au putut dezvolta ca să susțină economia. Pentru că știm foarte bine că importanța firmelor mici și mijlocii în toate economiile europene și din lume chiar este foarte mare. Și atunci investițiile străine directe au stimulat și ele dezvoltarea economiei românești, orientându-se către acele domenii care aveau și o piață de desfacere atât internă cât și externă. În ultimul rând trebuie spus că a crescut puterea de cumpărare a românilor. Din nou reamintesc cât de mic era salariul în România anilor 2000 înainte de aderarea în Uniunea Europeană. Este incredibil, dar în anul 2000, pe când noi eram milionari, când aveam milioane de lei înainte de reforma monetară, salariul mediu era, dacă mi-amintesc eu bine, de 2.130.000 aproximativ. Asta era echivalentul a 130 de euro în epocă. Ei bine, acum, anul trecut, salariul mediu net, deci cel pe care îl primește în mână un român care muncește, este de 880 de euro, deci 4.390 și ceva, aproape 4.400 de lei. Deci, din nou, această creștere constantă a salariului a făcut posibilă și investiția în România, pentru că s-a investit foarte mult, și astfel și puterea de cumpărare a românilor. Din păcate, această creștere a puterii de cumpărare nu a fost acompaniată și de o creștere a producției de bunuri de consum acceptate de populație și consumate de populație, și ca atare asistăm în România la o problemă economică, și anume la un deficit al contului curent mare, provocat de importurile întotdeauna mult mai mari decât exporturile, în principal importurile de mărfuri de consum. Deci acest câștig se poate vedea într-o vulnerabilitate generală a economiei românești. România poate că reușește cumva să echilibreze parțial cel puțin acest deficit prin mai multe, deficitul
contul curent prin mai multe investiții străine. La sfârșitul anului 2022, România a atras investiții străine de 110 de miliarde de euro, predominant din Europa de vest. Cum a reușit România să atragă atâtea investiții străine și ce avantaje și dezavantaje are modelul ei de dezvoltare bazat pe investiții străine? Acum, n-aș spune că modelul de dezvoltare a României este bazat pe investiții străine, pentru că nu cred că am avut un model de dezvoltare. Dacă am fi avut un model de dezvoltare, acesta ar fi trebuit să se bazeze pe investițiile în infrastructură și în energie, cunoscut fiind faptul că România are un potențial imens în energie, descoperit încă de la finalul secolului al XIX-lea, când România așa extragea petrol și care este destul de ignorat în acest moment. Nu se fac investiții suficiente, semnificative. În ce privește investiții străine în valoare de 110 miliarde de euro, noi am avut o discuție mai devreme. Aceasta este, dacă vreți, perspectiva Băncii Naționale a României, care Banca Națională spune așa, adună nu doar investițiile străine directe, cele în capitalul firmelor, ci și creditele intragrup, deci banii pe care companiile deja străine, deja existente în România, îi împrumută de la compania mamă. Sigur că aceste împrumuturi au tot un efect asupra investițiilor, au un efect asupra rezistenței companiilor respective. De pildă, pot trece printr-o perioadă, mai ales la începutul investiției, printr-o perioadă dificilă, când nu au profit suficient, când nu pot să-și acopere cheltuielile curente și atunci aceste investiții sunt bune, numai că acești bani trebuie dați înapoi. Dacă ne uităm, cum se spune în matematică, în formula aceasta reală, constatăm că la finalul anului 2022 capitalul investit strict de străini în filmele lor din România cumula 52 de miliarde de euro, deci undeva la jumătate. Oricum, sunt investiții destul de susținute și interesante, însă dacă ne comparăm cu celelalte state din Europa Centrală și de Est, Ungaria cu Polonia, investițiile românești nu sunt suficiente. Nu am reușit să atragem foarte mult investiții străine așa cum ar fi meritat economia română, pentru că și aici este o competiție. Deci, eu aș spune că pentru țările noastre investițiile străine directe au prezentat mai multe avantaje, mai ales cele făcute de companiile mari, care au avut forța de a construi ceva, de a prelua, eu știu, industrii și de a le, sau obiective industriale, de a le întreține și de a le dezvolta. În primul rând, un avantaj, vă dau exemplul industria auto, de exemplu, care este destul de dezvoltată în România și care este controlată, dacă vreți, de companii străine care au investit în România. Această industrie participă cam cu 40 și ceva la sută, 45%, în jur de 40-45% la exporturile României. Deci te ajută extraordinar de mult acest lucru, pentru că dacă n-am avea exporturi, atunci importurile ar sufoca pur și simplu contul curent al României și am avea mari probleme de menținere a unei monede stabile în acest context. Pe urmă, investițiile străine directe, mai ales cele mari, au asigurat o creștere a salariilor, au fost capabili să ridice nivelul de salarizare al angajaților. Au plătit la timp taxele către bugetele statului, deci nu există întârzieri de livrare a obligațiilor pe față de bugetul statului de către companiile străine, mai ales de către cele mari. Vorbesc aici de companiile mici, vorbesc de cele importante care produc foarte mult, care contează, care au investit mult. Spre deosebire de unele companii românești chiar mari, care de-a lungul timpului au avut probleme și au avut mari obligații față de companiile astea. Vă dau un singur exemplu, de pildă Petromedia, atunci când a fost privatizată, avea datorii față de bugetele statului în valoare de echivalate la 600 de milioane de dolari.
Petromedia, gestionată de investitori, nu a mai produs aceste datorii. Deci e o problemă, după părerea mea, care trebuie privită cu luciditate, aceasta a investițiilor străine, și ele trebuie acceptate și dacă vreți, susținute. Pentru că nu fac rău. Problema pe care o au toate statele este să își echilibreze foarte bine reglementările, de așa manieră încât să câștige din aceste investiții, la fel cum câștigă și Franța, la fel cum câștigă și Marea Britanie sau Germania. Guvernele românești de la 2015 încoace resetează periodic diferite impozite, introducând cote reduse a TVA pentru alimente, taxe aproape zero pentru micro-întreprinderii, scutând unele categorii de IT-ști din plata taxelor. Care sunt rezultatele acestor politici fiscale active? În ce măsură ei benefică și împuternicesc omul de rând? Aici este, într-adevăr, o situație destul de interesantă. Deci, toate aceste facilități fiscale au apărut în preajma alegerilor, deci au avut un impuls electoral foarte mare sau s-au dorit să fie, să asigure un impuls electoral, mai puțin facilitățile fiscale pe care le primesc cei din IT, care sunt de mai vechi, datează de ceva mai mulți ani și datează, ele au fost instalate în momentul în care România nu avea cotă unică, ci avea impozit progresiv, iar cota de 40% era aplicată peste un nivel destul de jos al veniturilor salariale. Și atunci s-a constatat o tendință a IT-știlor din România. Noi, ca și Bulgaria, avem o școală foarte bună de matematică și avem o școală foarte bună de informatică. Și s-a constatat o tendință de plecare din România masivă a tinerilor specializați în industria tehnologiei. Și din dorința de a-i reține aici, s-a ajuns la această situație în care au fost scutiți de impozit ca să li se creeze de impozitul pe venit, ca să li se creeze așa, un avantaj pentru a rămâne acasă. Acest avantaj sigur că a funcționat într-o oarecare măsură, mai mult decât atât motivul pentru care au rămas acasă este că au venit în România marile companii de tehnologie și și-au făcut hub-uri aici, mai degrabă decât acest avantaj fiscal, care acum s-a transformat într-un, dacă vreți, într-o mică problemă, deoarece acum angajații din sectorul tehnologiei informației sunt cei mai bine plătiți. Sunt chiar mai bine plătiți decât cei din spațiul financiar, care prin tradiție erau campionii salariilor mari în România. Și se pune întrebarea în societate, mai ales acum când lumea resimte foarte mult faptul că s-au mărit ratele la creditele bancare, că s-a scumpit foarte mult, a crescut foarte mult factura de energie sau facturile de energie, a crescut, avem și gaze, avem și energie electrică. Și în aceste condiții, ideea că cel mai bine plătit grup de profesionali din România este scutit de taxa pe impozit pare sfidător la adresa oamenilor, salariaților obișnuiți, fie că sunt ei medici, ingineri sau instalatori. Deci e o chestiune care este dezbătută intens în mediul public românesc. Însă, tot din rațiuni electorale, nu s-a oprit aici, nu s-a oprit la IT, chestiunea favorurilor fiscale. Angajații din construcție au fost și ei scutiți nu doar de impozitul pe venit, ci și de taxele sociale și taxele pe sănătate, contribuții sociale de asigurări. Așa, și aici din nou este o problemă pentru că nu este fair față de restul angajaților din România. Dar, repet, acestea au fost chestiuni care au fost introduse cu un mare parfum electoral, ca să spun așa. În esență, România încasează foarte puțin, extrem de puțin bani. Bugetul României
are venituri foarte mici în raport cu produsul intern brut. Unii spun că asta este din cauza cotei unice, alții arată și spre aceste avantaje fiscale acordate anumitor caste profesionale care distorsionează încasările. Deci, pe undeva nu e corect să nu iei, spune logica economică, să nu impozitezi zona de venituri, zona profesională care are cele mai mari câștiguri. Asta e chiar aberant și, după părerea mea, aici o părere personală, eu cred că pune o presiune foarte mare asupra cotei unice, asupra menținerii cotei unice. Pentru că, într-adevăr, în momentul în care ai putea să schimbi această situație și să revizuiești toată politica aceasta fiscală în chestiunea salariilor, ar fi când ai abandonat cota unică. Numai că această cotă unică, dacă mă gândesc mai bine, este și ea responsabilă pentru această creștere a veniturilor și pentru această creștere a produsului intern brut, pentru că a asigurat o stabilitate. Nu s-a putut spune de stabilitate fiscală în general, în fiscalitatea din România. Au fost introduse, de exemplu, facilități fiscale pentru investițiile în energia verde. La un moment dat acestea au fost scoase, au fost retrase și ca atare și au mai fost o serie de alte schimbări fiscale. Ca atare, privită de la distanță, fiscalitatea românească părea impredictibilă. Deci a fost o problemă de imagine a economiei românești care semnaliza impredictibilitate. Și strict din această problemă. Cu ani în urmă, capitalul național din România se plângea că ajutoarele de stat curg către capitalul străin și că capitalul străin din România e mai puternic decât capitalul autohton. Cum se schimbă acest echilibru odată cu investirea guvernului Ciucă, care reunește forțele așa numitelor partide vechi, mai apropiate de capitalul autohton? Sigur că ajutorul de stat a fost absorbit mai lesne de către companiile puternice. Mă refer aici la, că tot evocam mai devreme, la producătorii de automobile care au avut posibilitatea să ia în 2020, în timpul pandemiei, de exemplu, să obțină mai ușor ajutor de stat. Dar, apropo de și banii ăștia îi vor da înapoi. Dar ajutor de stat a primit și o companie românească, Blue Air, o companie aviatică românească. Și această companie, care a primit un ajutor de stat substanțial, nu a reușit să dea bani înapoi, a intrat în faliment. Și se pare că în momentul în care a primit acești bani, se cam știa banca, care până la urmă a acordat acest credit cu inima îndoită, avea serioase rezerve asupra abilității Blue Air de a se redresa cu ajutorul acestuia. Deci aici lucrurile sunt foarte complicate. Nu pot spune că de ce îi dau cuiva și nu îi dau românului. Uite că i-am dat românului și banii aia s-au dus. Banii aia îi puteau folosi alte firme pentru a păstra locurile de muncă. Pentru în esență, atunci când un stat acordă un ajutor pe care îl și garantează, o face sigur și pentru compania respectivă, dar în principal pentru oamenii care sunt angajați în compania respectivă și pentru importanța pe care compania respectivă o are pentru economia sa. Deci vă spuneam, când dirigezi ajutor de stat către industria auto, când știi cât este de importantă industria auto pentru economia românească, o faci pentru că până la urmă, repet, îți vei și primi banii înapoi. Deci aici este o discuție întreagă, însă în timpul guvernului condus de premierul Ciucă, guvernării acestea, am constatat și chiar și înainte, am constatat că au început să creeze proiecte și programe și pentru companiile mici și mijlocii. Deci a început dacă vreți, o deschidere către firmele mici și mijlocii ale domeniului respectiv. Acum, pe de altă parte, ajutorul de stat, dacă vreți,
foarte important pe care l-a primit România a fost destinat agriculturii. Deci nu poți să spui că l-au luat doar companiile străine, l-au luat și agricultorii români. A fost domeniul care a fost intens subiectul ajutoarelor de stat. Și nu trebuie să uităm că ajutorul de stat este un subiect monitorizat de Comisia Europeană. Deci aici trebuie să ai niște reglementări, trebuie să e o întreagă birocrație, nu așa, specific europeană a acordării ajutorului de stat. Cum România benefică de Planul Național de Redresare și Reziliență, în ce măsură banii europeni sunt cei care alimentează mare construire de drumuri și infrastructură în prezent și în ce măsură e vorba de considerentele de securitate legate de războiul din Ucraina? Se folosesc bani europeni pentru infrastructură și pentru drumuri, însă dacă te uiți mai atent în componența PNR-ului, sunt bani pentru energia verde, foarte mult sunt bani pentru digitalizare, pentru transformare digitală și cred că România, ca și Bulgaria, dacă se uită puțin, aici stăm ceva mai prost și în toate analizele pe competitivitate. Deci și ar trebui să ne orientăm și către aceste domenii. Sigur că avem nevoie de infrastructură, pentru că n-am reușit să o punem la punct. Numai că e posibil să trebuiască să ne grăbim să folosim bani și pentru dezvoltarea, pentru modernizarea economiilor noastre, în opinia mea. Pentru că la capitolul inovare stăm destul de prost și inovarea nu poate să fie făcută decât cu investiții serioase în companiile din România și din Bulgaria. Mă refer aici la companii din sănătate, la compania care activează în sănătate, în industria medicamentelor și în IT în general. Cel puțin de acolo ne așteptăm la o dezvoltare. Bine, Bursa de Valori din București a reușit să-și mărește categoria acum ceva timp, atrăgând mai mult capital internațional și ajungând în prezent la o capitalizare de peste 40 de miliarde de euro. Cum dezvoltarea Bursei de Valori se încadrează în eforturile statului român de a dezvolta economia și capitalismul românesc? Eu cred că cel mai bun indicator al eforturilor pe care statul român îl face pentru dezvoltarea pieței de capital, și aici o spun cum să spun, cu ironie, este listarea companiei hidroelectrica la bursă. O listare amânată de ani de zile. Compania hidroelectrică, dacă ar fi listată la bursă, ar reuși să impulsioneze activitatea bursieră din România. Din păcate, nu. Această listare este amânată. Și, în general, în România, bursa a fost prea târziu reînființată. Deci, Polonia, cu care sigur ne comparăm, pentru că Polonia este dintre toate statele din Europa Centrală și de Est care au plecat din comunism în același moment, în bloc starturi cu Bulgaria, cu Ungaria, Polonia a reușit să ajungă o țară dezvoltată și pentru că și-a reînființat bursa, piața de capital, în 1991 și sediul ales a fost în fostul sediu al Comitetului Central și asta a fost un semnal extraordinar. De ce a fost important? Pentru că și-a listat marile companii la bursă. Deci nu s-a mai pus problema ca statul să le întrețină pe alea, nu, au venit bani, au început să apară fondurile de investiții, inițial nu au fost polonezii cei care au investit cei mai mulți bani acolo, ci fondurile de investiții, fondurile străine, au venit bani, au schimbat managementul, au deschis piețe, au impus reglementări, manieră nouă de lucru și ca atare au solidificat companiile și economia poloneză de așa manieră încât companiile poloneze fac investiții în străinătate. Noi nu avem, în afară de Petrom, o companie despre care să spunem că face investiții în străinătate. Și vă spun, statul nu a acordat o atenție suficient de mare bursei de valori. De aceea îmi pare rău să spun, dar nu a făcut eforturi pentru dezvoltarea pieței de capital. Să
Conchidem din nou cu Polonia. În recenta sa vizită, premierul polonez Morawiecki a găzduit împreună cu președintele român Klaus Iohannis un forum de afaceri polonezo-român și s-a spus că schimbul comercial între cele două țări este 11 miliarde de euro pentru anul 2022. În ce măsură vine momentul acum pentru o mai mare integrare de afaceri și comerț în regiunea Europei Centrale și de Sud-Est? E greu de spus dacă ne vom, eu știu, îmbunătăți relațiile comerciale. Aceste schimburi totale de aproape 11 miliarde sunt, din păcate, în favoarea Poloniei, pentru că noi am exportat în valoare doar de vreo 3 miliarde și jumătate de euro și am importat de 7,5 miliarde de euro. Deci România are mult de lucru pentru a reuși să echilibreze această balanță. România nu are, de exemplu, investiții în Polonia. Polonia este al 19, adevărat, al 19-lea investitor, dar are peste 1500 de companii care au activități aici în România, care au investit vreo 330 de milioane de euro. Deci, din punctul acesta de vedere, Polonia este cu un pas înainte și dacă vorbește despre colaborare economică, vorbește probabil despre intensificarea, nu-i așa, afacerilor ei în regiune. Dar eu cred că aici ideea este de formarea unui, dacă vreți, triunghi, cum spunea premierul Morawiecki, scuzați-mă, Morawiecki, spunea de un triunghi de colaborarea cu ucrainienii pentru, post-război, după război, pentru colaborare economică cu Ucraina. Aici lucrurile rămâne de văzut cum se va putea realiza această colaborare. Însă eu cred că în acest moment, de fapt, în realitate, Polonia este într-o situație mult mai favorabilă și, de fapt, cred că polonezii, ca și ungurii de altfel, ca și cehii, sunt într-o competiție mare pentru relocarea industrială din Asia, nu neapărat, nu doar din China, ci în general din Asia, pentru că toate problemele care au fost pe fluxurile de transport, blocajele pe fluxurile de transport din ultimii ani, au dus la concluzia că e mai bine să facem investiții, să avem industria aici în Europa, în apropiere. Și Polonia, v-am spus, Cehia și Ungaria sunt foarte interesate. Scuzați-mă. Deci e timpul, sigur, să facem și parteneriate, dar să învățăm de la ei și să ne uităm să vedem ce fac ei și să intrăm și noi și bulgarii în această competiție de atragerea, până la urmă, a investițiilor europene către statele noastre.